În trecut, pescarii nu erau chiar în fruntea societății, să spunem, din Delta. Era o profesie oarecum mai la periferie. Acum, nu că e o profesie facilă sau care presupune foarte puține informații, dar este o meserie foarte dură. Este o meserie foarte grea și atunci cei care erau capabili să învețe o meserie mai ușoară o făceau fără niciun fel de probleme. Erau practic oamenii aproape cei mai săraci, cu cei mai mulți copii, cu greutăți, cu niște gospodării mai puțin organizate, cu, să spunem, educația cea mai slabă din societate, din comunitate. Copiii, de asemenea, nu erau ei prea îndrăgostiți de școală. Și atunci, în mod clar, vorbim de perioada dinainte de Revoluție, să fii pescar reprezenta un fel de amenințare a părinților pentru copiii care nu învățau. Hai să înveți, hai să ajungi pescar. Ai de capul tău, ai să muncești ca un prost, ai să bagi mâini gheara în apă rece iarna și o să tremuri și vara o să te bată valurile și o să cari pește și o să puți pește și o să... Era o meserie, un fel de dirty jobs din, din reportajul la american. Cam pe acolo era cotată și destul de slab plătită. Cu mici excepții. Înainte de Revoluție, pescarii nu reprezentau niște oameni foarte bogați. Sau, mă rog, erau chiar printre cei mai săraci. După Revoluție, lucrurile s-au inversat sau lucrurile au luat-o un pic altfel. Pescarii au început să devină, practic, primii oameni de afaceri din Delta. Unde până atunci majoritatea erau muncitori sau lucrători, da? Aveau un salariu și ierarhizarea lor în societate era în funcție de salariu și de posturile pe care le ocupau. Pescarii erau cei care investeau în mijloace, spre exemplu într-o barcă, scule de pescuit, autorizații și obțineau un venit din activitatea asta. Erau niște investitori. Lucrul ăsta a dat peste cap în toate valorile sociale. De asemenea, și accesul în meseria asta a început să fie diferit. Înainte te duceai și te angajai la o întreprindere piscicolă, ca ucenic, după care învățai meseria asta să ascuți 3 cărlige, să faci o plasă și luai un salariu mai mare și cam asta era tot. În momentul în care lucrurile s-au pus vis-a-vis de investiții, accesul s-a făcut altfel. Cei mai săraci intrau întâi ca ajutori pe lângă cei care aveau deja, să spunem, o setcă, o barcă, o ceva. Începeau să le descurce secile și să le pregătească pentru lansare, să-i ajute în baltă la lansare, dar ei, practic, aveau o recompensă bănească, un fel de salariu, nu erau atât de... După care, în timp, mai strângeau un ban, mai învățau să fure o setcă, să o bage noaptea în baltă și să ia un pește sau să controleze secile altor pescari, strângea un ban de o barcă, se asocia cu alt ucenic din ăsta, se spune palupaicici, și deveneau practic și ei la rândul lor întreprinzători, după care rămânea singur, reușea să scape de asociere pentru că își lua și el barca pe care nu o avea și pentru care trebuie să se asocieze cu celălalt, își făcea setul de seci, după care ajungea să fie singur investitor, după care începea să ia și el la rândul lui să angajeze palopaicici sau așa și ajungea deja pescar plin. Cam asta era evoluția lui. Dar în esență toți erau niște afaceriști. Investeau și scoteau rezultatele. Tot fiind afaceriști, spre deosebire de lucrător pe care nu-l interesa dacă, spre exemplu, patronul lui își pierdea fabrica sau așa, furtul secilor sau un accident cu barca sau știu eu, o problemă legată de pește, avea o influență foarte mare asupra vieții lui. Omul ăla își pierdea, practic, mijloacele de trai, de a-și câștiga traiul. Deci, încet, încet,
pescarii au devenit o altfel de categorie socială, deja dorită, pentru că fiind investitori în perioada de după comunism și începuturile capitalismului în România, ei au avut acces la bani și practic s-a declanșat în delta o goană după aur ca în vestul sălbatic. Vorbim aici de povești cu pescari care veneau după ce predau peștele și spărgeau banii noaptea în cârciumi ca niște nababi. Lucru pe care înainte nu-l vedeai. Deci, automat, multă lume a început să se îndrepte către această activitate și foarte mulți dintre lucrătorii de dinainte, vorbim de sudori, strungari din șantier, au început să fie pescari și să facă această activitate în felul în care l-am spus. Asociindu-se, investind, scoțând bani, reinvestind, pierzând, plângând că au pierdut. Deci capitalismul în România a început în delta, paradoxal. Mult mai rapid și mult mai, sub altă formă într-adevăr, dar mult mai rapid decât în restul țării.